Toate construcțiile de tip clădire sunt realizate din trei categorii de elemente. Elemente portante, elemente neportante, elemente de echipare tehnică. Elemente portante, structurale, de rezistență. În această categorie intră următoarele 4 elemente componente care definesc structura de rezistență a clădirii. Fundație, element sau ansamblu de elemente de construcție care servește ca suport sau ca bază de susținere a unei construcții. Structura verticală se poate realiza sub formă de cadre, pereți portanți sau mix din lemn, metal, cărămidă, beton și preia încărcările la structura orizontală și acoperiș și le transmite fundațiilor. Structura orizontală sau planșeile preiau încărcările care le revin, verticale și orizontale, permanente, temporare sau excepționale și le transmit structurii de rezistență. Se pot realiza cu sau fără grinzi, plane sau curbe, monolit sau prefabricat, din lemn, metal, cărămidă sau beton. Structura orizontală este un element de rezistență care compartimentează clădirea pe verticală. Acoperiș preia încărcările din greutatea proprie și din acțiunile dinamice, cum ar fi vânt, zăpadă, ploaie, chiciură, și le transmit structurii verticale de rezistență. Acoperișul se poate realiza sub formă de acoperiș cu pantă denumit șarpante sau fără pantă denumit terasă. Elementele neportante, nestructurale. Sunt elementele care participă la alcătuirea funcțională și protecția construcției. Această categorie fiind realizată din mai multe elemente. Șapa de egalizare, pereți despărțitori, scări, elemente de tâmplărie, și anume ferestre, uși, porți, elemente de protecție, balustradă, finisajele au rol estetic, dar și igienic, de protecție mecanică. În această categorie intră tincuieli, zugrăveli, vopsitorii, placaje. Învelitoarea închide acoperișul la partea superioară, protejând panoul sau ultimul nivel, fiind realizată din produse ceramice, paie, stuf și îndrilă. Elemente de echipare tehnică. Sunt componente care asigură confortul în activitatea omului, fiind practic o serie de instalații, numărul și complexitatea lor depinzând de tipul clădirii, confortul interior impus, posibilităților financiare. În această categorie se includ instalații de încălzire, instalații de ventilație și climatizare, instalații de energie electrică și curent slabi, echipamente de transport pe verticală, instalații de alimentare cu apă și evacuarea apelor uzate.